Au misa de spot COVID calorăm ta-da-da-da. Cam urcat aseară de-a lor în pirom-tan-tan. Au misa de spot COVID calorăm ta-da-da-da. Cam urcat aseară de-a lor în pirom-tan-tan. Of, și ce dacă-i mai urca la-i da-da-da-da. Diseară eu dorm la ea, di-di-di-ta-la-la. Au, și ce dacă-i mai urca la-i da-da-da-da. Diseară eu dorm la ea, di-di-di-ta-la-la. Da, nu mă așteaptă la poartă, mă așteaptă la poartă. Și e că mișto